Suntem la costum acum și fiți atenți că asta o să fie următorul pe care o să-l luăm. Dar hai să vedem ce se întâmplă cu mașina asta. Trebuie să evadezi de pe teritoriul închisorii cât poți tu de rapid. Pură mașina, repede. Hop. Salut, băiatul. Am fugit. Wow. Stânga sau dreapta? Stânga. A fost corect? A fost corect. Trebuie să lași mașina, pentru că poliția o să o găsească, pentru că tot în urmărire. Parchezi în garaj sau pe alee? În garaj? Pe de unde am eu cheia la garaj? Hai în alee mai degrabă. Ok, doar las-o și fugi. Adică, nu știu, că nu mă gândeam că aș avea eu garaj sau ceva de genul ăsta. Ei, frumoasă mașină. Poate într-o zi o să ai și tu una, să-i zicem lui? Sau vrei să te uiți mai aproape la ea? Vrei să o cumperi, poate? Vrei să cumperi mașina asta? Sigur că da, sigur. Sigur, dă bănuți încoace și a ta. Acum că suntem îmbrăcați la costum, nici nu se gândește cineva că n-ar fi mașina noastră. Ok, hai să luăm banii. Până la urmă, nu putem să facem figuri. Îi place stilul nostru și vrea să lucrăm pentru el. Și acum trebuie să acceptăm sau să nu acceptăm. Hai să acceptăm, să vedem ce se va întâmpla. Cred că cel îmbrăcat în albastru trișează sau cel în verde. Aici ai de ales unul dintre ei. Hai să alegem cel în verde. Ok. Văd că te pricep foarte bine, deci te promovezi. Ok, tu ești cel mai tare șef. Ia uite-mă cum dansez. Ia uite-mă cum dansez. Ok. Ce se întâmplă aici? Tu ar trebui să fii șeful nostru cel nou. L-a bătut pe șeful vechi. Că îi place cum lucrăm. Da, eu sunt șeful acum. Care-i treaba? Ia uite ce șmecher sunt. Șefule, acum ce să facem? Faci ce făceai și până acum. În care casă vrei să stai? Aceasta sau aceasta? Mie îmi place asta mai degrabă. Dar nu știu dacă e cea corectă. Acum că avem propria noastră casă. Nu știu de ce suntem îmbrăcați așa, pentru că afară eram îmbrăcați altfel. Dar a fost o zi lungă. Folosește controlorul verde sau roșu? Hai să-l folosim pe cel roșu. Are vreo legătură? Habar n-am ce s-a întâmplat, dacă s-a întâmplat ceva. Dar hai să mergem să ne mai upgradăm astea. Ce aici? Pare că a luat foc ceva. Dar, ia uitați-vă cum arătăm acum. Suntem șmecheri rău de tot și mergem aici la casă. House upgrade. Și începem căsuța cu iahturi, cu toate nebuniile. Am mai zis, povestea nu prea are legătură cu casa pe care ți-o upgradezi tu aici, adică e total diferită toată treaba asta. Dar e destul de interesant că poți să-ți faci astfel de upgrade-uri. Uite, de exemplu, acum mi-am luat un iaht. Avem aici